Bine v-am regăsit la Lumea nu este cum crezi. Primele două întrebări din genericul acestui clip sunt: crezi că poți atinge obiectele și crezi că în jurul tău există sunete? Aceste două întrebări, deși par a nu avea nimic în comun, sunt legate prin ceea ce am prezentat în materialul numit O ipoteză despre realitate, și anume prin diferența care există între realitatea fizică, obiectivă, cea care există independent de conștiința noastră, pe de o parte, și realitatea construită de creier, pe de altă parte, realitatea subiectivă. Despre sunete și lumină am vorbit în materialul O ipoteză despre realitate și am arătat acolo că atât sunetele cât și lumina, fiind senzații, se găsesc doar în realitatea subiectivă, în realitatea construită de creierul nostru. Deci nu există nici sunete, nici lumină, nici imagini în ceea ce numim realitate fizică sau realitate obiectivă. Dar atingeri există în realitatea fizică. Putem oare atinge ceva sau în realitate și atingerea este o senzație? Să vedem. Corpurile solide pot fi alcătuite din atomi, din ioni sau din molecule. Într-un fel, totul este alcătuit din atom, pentru că, la urma urmelor, o moleculă înseamnă un grup de atomi, iar un ion înseamnă un atom care fie a pierdut, fie a primit niște electroni. Dar, deoarece proprietățile moleculelor și ionilor sunt total diferite de proprietățile atomilor din care s-au format, e bine să facem această distinție. Și avem atunci corpuri cu structură cristalină moleculară sau corpuri ionice sau corpuri atomice. Să vă dau câte un exemplu. Un corp solid alcătuit din molecule este, de pildă, gheața. Acolo avem molecule de apă aranjate frumos într-o rețea cristalină. Corpuri solide atomice sunt, de pildă, grafitul și diamantul, amândouă fiind alcătuite din atom de carbon. Corpuri solide ionice, sărurile, de pildă sarea de bucătărie, în care avem ion pozitiv și ion negativ, ion pozitiv de sodiu și ion negativ de clor. Dar atât atomii, cât și ionii, cât și moleculele au un înveliș electronic, iar electronii, având toți aceeași sarcină electrică, se resping. Dacă apropiem două molecule, apar, în general, la început, forțe de atracție. Moleculele se atrag. Dar dacă încercăm să le apropiem tot mai mult și mai mult, la un moment dat apar forțe de respingere. Aceste forțe, atât de atracție cât și de respingere, duc la formarea rețelei cristaline a unui corp solid. Un corp solid adevărat are rețea cristalină. Cum se întâmplă acest lucru? Când moleculele se apropie, dacă temperatura nu e prea ridicată, pentru că dacă agitația termică este foarte puternică, moleculele nu pot să se aranjeze într-o structură ordonată. Dar dacă temperatura nu este deasupra temperaturii de topire a solidului care urmează să se formeze, atunci moleculele sau atomii sau ionii se atrag și se aranjează într-o structură în care forțele de atracție sunt în echilibru cu cele de respingere. Își găsește fiecare un loc și se formează o rețea ordonată, numită, așa cum am spus, rețea cristalină, în care avem un echilibru între forțele de atracție dintre atom, molecule sau ion și forțele de respingere între ei. Dacă încercăm să micșorăm distanța la care s-au aranjat ei în rețeaua cristalină, atunci
forțele de respingere cresc foarte mult, atât de mult încât nu le putem învinge cu forțele obișnuite pe care le întâlnim în viața de toate zilele. Și acum, apăs cu degetul pe ecranul telefonului și, evident, simt că îl ating. Dar dacă am avea un microscop foarte, foarte puternic, care ar putea să ne arate atât moleculele din degetul meu, cât și moleculele din ecranul telefonului, în zona în care eu am senzația de atingere, atunci am vedea că, de fapt, nimic din degetul meu nu atinge nimic din ecranul telefonului. Așa cum vedeți în acest desen. Între moleculele din degetul meu și moleculele din ecranul telefonului există o distanță. E adevărat, există o distanță foarte mică, dar există o distanță din cauza acelor forțe de respingere despre care am vorbit. Electronii din învelișul electronic al moleculelor se resping și nu permit contactul dintre ei. Deci forțele de respingere nu permit, de fapt, un contact între o moleculă și cealaltă, indiferent cât de puternică este forța de apăsare. Dar atunci, cum apare senzația tactilă de atingere? Ceea ce simțim când atingem un obiect este rezultatul a miliarde și miliarde de forțe de respingere dintre moleculele din degetul nostru și moleculele din obiectul pe care îl atingem. Sunt miliarde de forțe de respingere foarte, foarte slabe față de forțele cu care suntem obișnuiți, dar împreună ele creează senzația de atingere. Înseamnă că, de fapt, acum, în timp ce vă vorbesc, eu plutesc pe dușumeaua pe care stau, pentru că între moleculele din talpa pantofilor mei și moleculele din dușumea există o distanță. O distanță foarte, foarte mică, dar este o distanță. Lucrul și mai interesant este că din tot ceea ce v-am spus rezultă că n-ați atins niciodată nimic. Dar cred că v-ați dat seama că lucrurile nu pot fi atât de simple. Pentru că dacă ar fi doar atât, n-ar exista forțe de frecare. De fapt, n-aș putea să stau în picioare pe dușumea, pentru că dușumea mi s-ar părea atât de lunecoasă cât poate ceva să fie de alunecos. De asemenea, n-aș putea să țin un obiect în mână dacă ar exista doar forțe de respingere între moleculele din mâna mea și moleculele care alcătuiesc obiectul respectiv și așa mai departe. Adică n-ar exista ceea ce numim forță de frecare. Cum apare această forță de frecare, care, deși moleculele nu se ating, face ca atunci când un obiect încearcă să se miște pe altul, să apară o forță, o forță care încearcă să-l împiedice să realizeze această mișcare. Forța de frecare apare în felul următor. Orice suprafață, indiferent cât de bine încercăm să o prelucrăm, are denivelări. Dacă ne uităm la două corpuri care par lipite unul de celălalt și a căror suprafețe par foarte, foarte netede, dacă ne uităm la microscop, la o porțiune foarte mică, ne alegem o porțiune foarte mică, așa cum vedeți în desen la care să ne uităm, atunci vom vedea că, de fapt, există denivelări, asperități. Nu putem crea o suprafață perfect plană. Și ce se întâmplă din cauza acestor denivelări? Aceste denivelări fac ca unele molecule să fie mai apropiate, iar altele să fie mai îndepărtate. Vorbesc de moleculele unui corp față de celălalt. Ceea ce înseamnă că nu între toate moleculele am forțe de respingere. Pentru că, dacă vă amintiți, am spus că atunci când apropiem moleculele, la început apar forțe de atracție. Și din cauza acestor asperități,
unele molecule sunt la o distanță mai mare decât celelalte și între ele apar forțe de atracție. Iar din cauza faptului că asperitățile au o formă neregulată, aceste forțe de atracție, câte sunt, au tot felul de direcții. Și din cauza asta, de câte ori un corp încearcă să se miște atingând atât cât atinge, așa cum ați văzut până acum, celălalt corp, apar aceste forțe de frecare. Rezultanta tuturor acestor forțe de atracție dintre molecule ne dă, de fapt, forța de frecare care apare atunci când un corp alunecă peste altul. Se mai pot pune și alte întrebări legate de contactul dintre corpuri. De pildă, de ce ne doare atunci când atingem un corp foarte cald, un corp fierbinte? De ce ne ardem dacă nu există contact între molecule? Senzația de arsură apare din cauza mișcării dezordonate a moleculelor corpului fierbinte, mișcare pe care o numim agitație termică. Cu cât un corp are temperatura mai mare, cu atât viteza medie a moleculelor lui, viteza de agitație termică, este mai mare. Chiar dacă corpul e solid și fiecare moleculă sau atom sau ion are locul lui în rețeaua cristalină, există agitație termică, există o mișcare de vibrație. Moleculele sau ionii sau atomii vibrează fiecare la locul lui. Și această mișcare de vibrație are amplitudinea cu atât mai mare cu cât temperatura este mai ridicată. Și atunci când un corp este fierbinte, moleculele lui se mișcă cu viteză mai mare decât cele din mâna noastră și dacă îl atingem, moleculele din acel corp lovesc puternic moleculele din mâna noastră. Dar ia stați, parcă era vorba că nu există atingeri între molecule. Atunci cum au loc ciocniri între molecule? Foarte bine. Când moleculele se apropie foarte mult, apar forțe de respingere care schimbă direcția de mișcare și viteza moleculelor. Adică avem ciocniri fără a avea atingere. Gândiți-vă la două bile de biliard sau de snooker. Când se ciocnesc, nimic dintr-o bilă nu atinge nimic din cealaltă. Așa se ciocnesc și moleculele la nivel individual. Ele interacționează prin forțe și nu prin contact. Să revenim la senzația de arsură. Moleculele corpului fierbinte se mișcă cu viteze mari și lovesc moleculele din degetul nostru, fără contact, prin forțe, și le transferă acestora energie. Adică încep să se miște și ele puternic, ceea ce produce distrugeri la nivelul celulelor din pielea degetului. Este cam același lucru cu ce s-ar întâmpla dacă ne-am lovit cu ciocanul peste deget. Doar că atunci când atingem un corp fierbinte, în loc să primim o singură lovitură ca lumea, primim miliarde și miliarde de lovituri mai slabe, dar împreună produc cam același efect. Să știți că nici măcar în cazul în care tăiem ceva cu cuțitul, nu există niciun fel de contact, de atingere între lama cuțitului și moleculele corpului pe care îl tăiem. Există doar forțe foarte puternice de respingere care îndepărtează moleculele corpului pe care îl tăiem una de cealaltă, așa cum vedeți în acest desen. Cu observația că lama cuțitului fiind de obicei metalică și acolo avem ioni, avem ion pozitiv și electroni, legătura metalică e o legătură cristalină specială, care n-au fost reprezentați pe desen. Dar concluzia este aceeași, nu există niciun fel de atingere între moleculele corpului pe care îl tăiem și ionii din lama cuțitului. Și acum o concluzie. În realitatea fizică nu există nici sunete, nici lumină, nici imagini și, așa cum ați văzut azi, nu există nici atingeri. Dar ce există atunci? Așa cum am arătat în materialul O ipoteză despre realitate, există particule elementare. Particulele elementare sunt responsabile atât pentru ceea ce numim substanță,
cât și pentru interacțiunile care apar între molecule atomi, între corpuri în general. Și aceste particule elementare, așa cum am arătat în același material pe care l-am pomenit mai înainte, pot să fie, poate, doar informație. Și atenție, în acest caz, înseamnă că și corpul nostru și creierul nostru și acestea sunt informație. Deci, poate că nu suntem decât informație care interacționează cu altă informație sau o conștiință care interacționează cu altă conștiință sau cu o conștiință mai mare din care face parte. Și acum, concluzia concluziilor, ca să zic așa, fără ființe nu ar exista ceea ce numim realitate, iar fiecare ființă are realitatea ei și aceasta este unică. Și nu mă refer doar la oameni, animalele au și ele realitatea lor. Faptul că ceea ce numim realitate există doar în conștiința noastră și este unică, trebuie să ne facă să înțelegem că cel mai important lucru din lume este ființa, iar ființa presupune viață. Și încă ceva, odată cu apariția omului și poate altor specii gânditoare de prin alte părți ale cosmosului, universul a aflat că există. Dacă ați crezut că există în realitatea fizică atingeri, lumea nu este cum credeți. La revedere!